direct când ofrișindu-mi albiera. Mm-hmm. Încă eram încăniat în ghetor, când i-a sărutat. Da? Încă a fost îmbrăcat așa trenier. Da, și v-a admirat și el înseamnă. S-a admirat, s-a uitat la mine lungi. Te dă Ana în coc, te vine, el te cheme, că nu s-a nimic. Și a spus, i-a spus de problemele dumneavoastră. Mi-o era rușine și să ne aproximăm așa de... Și mai mare. Și pe altcineva mai cunoașteți? Că sunt mai mulți decât atât. Bună ziua! Dar credeți că numai ăștia contează? Eu am mai îmblat prin mănăstire. Aici, ca să rămâie, ca să rămâie. De acum? De acum mergeți? Da, am zis că dacă vine mașină la un copil mic, să vie după mine, e cam și bolnav. Uh-huh. Să vie, că mă duc la vot, oricum mă duc. Mergeți? Ați fost de fiecare dată? Da, pentru că se cunoaște pe buletin. Nu stampila se pune pe buletin, se cunoaște că am fost sau nu am fost. Ce credeți, e bine să mergi așa? E foarte bine, pentru interesul nostru, al uteți, al popor. Foarte bine. Și așa și cum zice el, dacă... Ce vă așteptați să facă noul președinte? Ceva mai bine, să avem locuri de muncă, să avem unii, nu stăm așa nici la trioi, n-ai o sursă de lucru, n-ai un venit, n-ai nimic, că noi trăim așa după 1000, primăvară, trăim șală, să vinde banii, să duc, că e gata, n-ai ce construi un cochez la un porc, pe cuvânt dacă nu. E greu. Aici în Salva aveți locuri de muncă, aveți din ce trăi? N-avem aici, ăsta, dar păi n-are numai... Prea puțini. Uh-huh. Prea puțini locuri de muncă. Și cu oile pe câmp, cu animalele gospodăriți. Din ele trăiți, nu? Păi din ele, că n-avem nici ea. Numai din oi. Așa pe ea, vara mie slugăiară, banii și pași să duc, că-ți trebuie un fie de altul, mai ales că-s copii mici. E cam, nu, mă ghiu, dar s-a schimbat cumva regimul ăsta. Din 90 până acum, ați văzut o schimbare? Ați simțit ceva că trăim mai bine? E puțin. E puțin. Credeți că de acum încolo va fi mai bine cu un nou președinte? Da, de mă gândesc, eu știu. Nu știu nimic deocamdată. Îi cunoașteți pe toți candidații? I-ați văzut la televizor? Da, pe eu când, seara, când mă uit, când nu ias cu aia pe câmp. Nu stau acasă, la televizor. Pe cine știți că a candidat? Ce persoane? Da, păi, pe Piomenă, pe Băsiescu și mai e încă unul. Care? Da, pe cuvânt că nu știu. Crin Antonescu, la el vă referiți? Da, mă vedem. Da, de Becali ce părere aveți? Tăți-s buni, numai să ajunge poporul. Înțelegi? Tăți-s buni, așa nite. Numai să vedem un pic de schimbare, să vedeți ceva, dar nu se vede nimic, așa cum... Băsiesc cu ei, nici o schimbare, nimic, numai unii merg numai patroni, n-ai unii ce angaja, nu știu, îți dau salariul cum ți-l dau, nu poți trăi. Cam tare rău. Tare rău de tine. Mulțumesc. La revedere. Astăzi e zi foarte importantă pentru români, sunt alegerile. Ați fost la vot? Am fost dimineață și după așa am venit și am... A bătut animalele astea pe câmp. Nu pot să vă întreb cu cine ați votat, dar vă puneți încrederea, vă puneți încrederea în cel care l-ați votat? Cred că ne punem și nu vă pot spune că în care. Pentru ce ați votat? Pentru unul am votat, tot pentru noi, pentru poporul, să ne aducă și la un pic de mai liniște și un pic de... Și despre referendum ce părere aveți? Ați votat da? Știme! Sunteți de acord cu mișorarea numărului de parlamentari? Apoi am și de acord să mă reducă de ei, că sunt prea mulți acolo, de tătă sunt prea mulți. Și pentru noi nu aduc nimic, adică ne iau de la noi. Nu e acolo, stau prea mulți, țin acolo. Mulțumim! Sunt de acord cu ei să mă reducă cu ei. Mulțumim! N-am fost de acum, că am fost la biserică. Cântăm în corul bisericii și apoi merem acasă și mâncăm și apoi merem la vot. Nu mergeți la vot cu stomacul gol. Nu merem. Așa e. V-ați gândit pe cine să votați? Ați ales deja?
Păi m-am gândit, dar nu vă spui. Păi nu, nici nu trebuie să-mi spuneți, că nu e interesul meu asta. Dar dumneavoastră... Vreau să vă întreb, după ce criterii l-ați ales pe cel care l-ați votat, pe care vreți să-l votați? Poate mă râdeți, poate nu știu ce-ți gândi, dar noi, familia noastră, îl votează pe Vadim Tudor, ca să știți. Acum, așa, în a doilea tur, dacă nu e, să vedem noi, ne-am orientat. Da. Credeți că țara asta nu poate să meargă mai bine? Nu merge mai bine, numai mai rău. Și mai ales pentru noi, pentru țăranii, suntem la pământ, țăranii. La pământ suntem. Își bade joc de noi. Nu ne plătesc laptele, brânza. Suntem în pom și pomul în aer. Vă spun eu așa. Păi cine a... Am crezut că vine și... Cine a venit altul... Nu știu. Să laudă John că nu știu ce face, n-a face mai bine, poate numai mai rău, nu știu. Și Băsescu? Puneți încredere în el? Cum vi s-au părut cei 5 ani conduși de Băsescu? Nu prea buni, nu prea buni. Cu alte cuvinte, nici Băsescu, nici John, nici unul. Aștia doi, așa zice lumea, că nu mă pot vedea alții. Să vedem, nici nu sigură pe cine votez, poate pe Crin, da, nu știu. Știți, au mai fost încă foarte mulți candidați pe lângă cei doi. Păi eu fost de Cali, da. Nu știu mai Cali. Dar de pe Cali ce părere aveți? Nu, no, el e cu sportul, nu știu. El n-are ce căuta președinție? Nu știu. Nici, dar de Partidul Ecologist ați auzit? Am auzit. Să vă spun ceva, noi nu prea am fost oameni de politică. Stăm aici în centrul satului, în matrică, mai încolo. Dar noi n-am fost cu politica. Că în timpul comunismului și-o bătut joc de noi, că am avut avere și niște râpi, și niște dealuri de astea, hai zice că avere mare. Și-o bătut joc de noi și noi nu ne-am mai înscris nici într-un partid. Vă spun adevărul. Dar credeți că cei care s-au înscris în partid au alte beneficii decât noi ceilalți oameni? Poate că de altele, nu știu. Văd că John i-a dus pe câțiva oameni de la noi la Năsăut și i-a dat de băut și de mâncat acolo într-o sală mare. Păi de unde banii ăștia în toată țara au dat? Banii ăștia de pe cine? Nu-s de pe țară? Hai să vorbim așa. Voi fi eu cu 7 clase de pe vremuri, dar totuși le-am avut 7 clase bune, care acum ăștia 10 nu le-au cum le-am avut eu alea 7. Da. Când credeți că țara asta va merge mai bine? Nu știu, poate... Și vor fi salarii mai mari și vor fi bani pentru țărani? Știi când? Când se alege unul străin din afara țării noastre și se pune o lege aspră. Cum a fost Vlad Țepeș, apoi poate că... Credeți că fiecare își trage focul la oala lui, cum se spune? Cam așa, cam așa. Fiecare, ei își fac făcutile lor. Păi dacă John o da de mâncat și de băut, nu numai în județul nostru, în toată țara, de unde-s banii aceia? Toată lumea se miră de treaba asta. Chiar dacă sunteți de al lui John, dar nu mă interesează. Dar noi nu suntem de a nici cui, să știți, noi suntem apolitici. Noi nu deservim nici pe unul, nici pe altul. No, suntem televiziune. Eu vă spui, noi nu am făcut politică, eu am jineri ofițeri, adică acum e pensionat. Armata nu a făcut politică și noi n-am făcut politică. Decât am văzut că țara a mers rău și de noi de țărani își bat joc și atât. Unii oameni de vârsta dumneavoastră spun că pe vremea lui Ceaușescu era mai bine. Era într-adevăr mai bine decât acum? Într-un fel. Într-un fel a fost mai bine, într-un fel nu, că nu ne-a lăsat să facem cu vitele ce am vrut noi, știți? Nu ne-a lăsat să le sacrificăm, dar încolo nu a fost rău. Apoi, acum aveți voie să tăiți ce vreți, voie, dar nu mai aveți ce. Da, exact. Dar nu mai putem.